Sunt câțiva ani de când nu mai am buruieni în grădină și nu mai trebuie să pierd timp în fiecare săptămână să sap și să scot buruienile. Acest lucru este foarte simplu de realizat. Tot ce trebuie să facem este să nu lăsăm pământul descoperit. Atunci când săpăm grădina și descoperim solul, buruienile, care sunt înfometate, profită și cresc incontrolabil. Natura nu vrea ca pământul să fie descoperit. De aceea, când se descoperă pământul prin săpare, natura acoperă foarte rapid solul ca să nu rămână pământul descoperit și să se erodeze. Deci, tot ce trebuie să facem pentru a realiza acest lucru este să acoperim pământul cu mulci. Ce este mulciul? Mulciul este un strat de materie organică format din materiale vegetale sau sintetice care protejează solul de temperaturile ridicate și care are foarte multe beneficii pentru grădina noastră. Mulciul împiedică formarea buruienilor, împiedică variația temperaturii solului, protejează pământul vara și iarna, creând astfel un mediu perfect pentru microorganisme benefice solului. Protejează solul de razele puternice ale soarelui, menține solul umed și împiedică evaporarea apei. Plantele vor reuși să reziste mult mai bine pe perioadele de secetă și nu vor trebui udate nici așa de des, dacă sunt protejate de mulci. Puteți folosi ca și mulci iarba, paie, compost, cât și rumeguș sau scoarță de copac. Atunci când tai gazonul, eu nu arunc iarba, ci o folosesc în grădină ca și mulci, acoperind grădina într-un strat mai gros de aproximativ 5 cm. Aceasta, pe lângă faptul că acoperă pământul, acționează și ca fertilizant, deoarece, atunci când se descompune, eliberează nutrienți, cum ar fi azot, fosfor și potasiu. Puteți de asemenea să le puneți direct în compostieră și să le transformați în compost. Compostul poate fi folosit și el ca mulci, iar de fiecare dată când vom uda grădina, nutrienții prezenți în compost vor ajunge la rădăcinile plantelor, ajutându-le să se dezvolte și să crească. Așadar, dacă nu mai vrei să pierzi timp și să scoți buruienile în continuu, folosește aceste metode naturale, care pe lângă faptul că te ajută să economisești timp, te ajută să ai o grădină curată cu plante mari și sănătoase. Dacă vrei să vezi ce alte soluții naturale folosesc în grădina mea pentru a avea o producție mai mare, dă click pe videoclipul următor. Iar dacă v-a plăcut acest videoclip și v-a fost de folos, nu uitați să distribuiți, să vă abonați la canalul nostru de YouTube și să urmăriți pagina noastră de Facebook. Vă mulțumesc!